Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Mutarea pomilor fructiferi. Despre asta este vorba în videoclipul de azi. Poate vi se pare banal, dar am fost întrebat în privat de mulți oameni cum să fac acest lucru și de ce anume ar trebui să țină cont pentru a se planta în momentul în care îi transplantăm. Și am zis de ce nu, de ce n-aș face un videoclip despre acest lucru, pentru că tot trebuie să mut acești pomi din spatele meu pe care i-am altuit în urmă cu câțiva ani, pentru că aici am avut o zonă în care altuiam tot felul de pomi. Și haideți să facem un videoclip să vedem cam care ar fi regulile în mutarea pomilor pentru a putea să avem un randament bun la prindere, chiar dacă este primăvară. Și începem cu săpatul în jurul lor, extracția propriu-zisă. Vom face un cerc în jurul tulpinii cât mai mare și vom săpa conic, exact cum veți vedea imediat. Observați, eu deja începusem să mut acești pomi, dar după aceea mi-am adus aminte că mi-ați mai cerut acest lucru și am zis de ce să nu fac și acest videoclip. În general, rădăcinile pomilor au o formă conică și de aceea trebuie să săpăm și noi la fel în extracția aceasta. Dacă întâmpinați rezistență atunci când băgați cazmaua, nu este nicio problemă. Dacă dați de rădăcini, secționați-le fără probleme. Din când în când mai încercați pomul să vedeți dacă opune rezistență și în ce parte opune rezistență. Iar când ajungeți aproape de finalizarea acestei activități, înfigeți cazmaua, hârletele sau cum s-ar spune, spre centru, perpendicularul tulpinii în interior, astfel încât să puteți să forțați cu o mână cu cazmaua, iar cu cealaltă aplicați pomul într-o parte pentru a putea extrage. Și în momentul în care nu mai întâmpinați rezistență, înseamnă că pomul a fost extras exact cum am făcut și eu. Următorul proces va fi să îi curățați rădăcinile. Dacă puteți să-i păstrați pământul acesta care îl are și să-l mutați cu totul, ar fi perfect. În general, dacă îl scuturați, se va elibera de tot acest pământ. După cum vedeți, cam aceasta este rădăcina, iar următorul proces pe care trebuie să-l faceți va fi fasonarea rădăcinilor pentru a putea fi replantat. În general, secționați toate rădăcinile care au suportat răni în momentul extracției, exact cum este aceasta de aici, aceasta de aici, vârfurile unde a fost tăiate de cazma. Și cam atâta aveți de făcut dumneavoastră în acest proces. Următorul lucru, cel mai important, coroana. Coroana va trebui redusă cu cel puțin 80% din suprafața ei. Și haideți să vedem cum se face și acest lucru. După cum vedeți, deja acest prun prezintă ramuri de rod. Este altuit de către mine în urmă cu 2 sau 3 ani, dacă nu mă înșel, dar cred că 2 ani. Așa cum v-am spus, după ce l-ați extras, coroana acestuia, indiferent cât ar fi de mare, va trebui redusă cu 80%. De ce? Pentru a nu forța pomul să împingă sevă, el neputând să susțină toate aceste ramuri. Căutați unde găsiți cât mai aproape de locul în care aceasta se ramifică, câteva mlădițe, câțiva țepi, câțiva pin, secționați. Uitați și cum este în acest caz, La fel și aici.
la fel și aici și cam atâta trebuie să rămână. Nu vă fie frică, secționați-l pentru că acest lucru va ține de prinderea lui. Acum îl vom scoate și pe cela mai gros puțin, la fel vom proceda ca și cu acesta și vom merge să-i mutăm. După cum vedeți, coronamentul acela este destul de mare, dar voi renunța la el fără probleme, pentru că asta îmi va asigura mie prinderea lui. Gata, hai să mergem să-i platăm. Iată, ne ajung și la locul cu pricina, o altă grădină de-a mea. Sper că am câțiva ani de zile să pot să o readuc la viață și pe aceasta, pentru că aici am numai soiuri autentice românești, pom bătrân, lăsat să crească așa într-un mediu natural, pentru că de fapt și de drept asta va însemna proiectul. De aici voi face o bază genetică, un loc unde voi altoi și voi pune tot felul de pomi care și-au dezvoltat viața în această zonă, în această regiune, soiuri autentice românești, exact cum fac și cu acești doi pruni. În procesul de plantare, eu îi plantez în general pomii după humus, dar asta vom discuta într-un alt videoclip. Eu nu fac gropile așa cum scrie la carte, eu mă orientez întotdeauna după sol, după stratul de humus, după stratul unde pomul se poate hrăni, pentru că mama natură, odată ce l-ai pus în pământ, dacă e să prindă, el știe ce are de făcut. Se spune că va fi pământul afânat și așa mai departe, străpunge el un fir de iarbă, un beton, o piatră o ridică în sus și nu se poate duce o rădăcină în pământ. În sfârșit, dar vom discuta în alt videoclip aceste detalii. Și ultimul pas, după ce ați fasonat rădăcinile și după ce ați redus cel puțin 80% din coroană, va trebui să plantați. Plantarea propriu-zisă se va face foarte ușor, dar așa cum v-am spus, eu țin cont de stratul de humus și cred că și dumneavoastră ar trebui să faceți la fel. În momentul în care mutați un pom, veți face groapa astfel încât rădăcinile lui să aibă loc fără probleme în această groapă. Ele să nu stea foarte înghesuite. Și va trebui să țineți cont de stratul de pământ deasupra, care este din partea de deasupra, unde este întunecat la culoare, care este stratul de humus. Aici unde am făcut eu această groapă are în jur de 28 de centimetri, exact în stratul de humus, și pe toată suprafața gropii pomul se poate hrăni. După aceea, ce vă rămâne de făcut nu este decât să îl fixați, exact cum este și aici. Voi renunța la acea rădăcină de acolo. După ce îl fixați vertical, ușor veți începe să adăugați la loc pământul, bătătorindu-l ușor cu picioarele.
Gata, dragilor, ciudat, nu? Nici prea complicat, nici prea simplu. Cam despre aceste lucruri trebuie să țineți cont noastră când transplantați un pom, când îl mutați dintr-o parte în alta. N-am făcut gropile așa cum scrie la carte, 60 cu 60 cu 35 cu 40 cu 60 adâncime. Nu am ținut cont de orientare, nu am ținut cont de nimic, am îngropat altul, nicio problemă. Eu așa procedez și întotdeauna am avut fructe pe masă și întotdeauna am avut pomi în grădină. Întotdeauna eu când plantez un pom țin cont de stratul de humus, pentru că acela mi se pare că este cel mai important, dar așa cum am spus, o să discutăm despre asta în alt videoclip. Sper că v-a fost de folos acest material. Ținem cont de reducerea coroanei, fasionarea rădăcinilor, scoaterea din pământ a pomului cu cât mai multe rădăcini și plantarea lui în stratul de humus și ar trebui să se prindă, fie că îl mutați toamna, fie că îl mutați primăvara. Până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul material.